Bun găsit, dragii mei, la o nouă discuție pe Gazeta Electorală. Sunt Bogdan Papacostea. Astăzi însă avem un dialog diferit de ce s-a întâmplat până acum în acest cadru. Vorbim mai degrabă despre chestiuni pe care le-aș numi eu teoretice. Vorbim despre dezbatere, vorbim despre rolul dezbaterii într-o democrație, vorbim despre motivele pentru care în Constanța nu există o dezbatere între actorii politici. Și mai ales la ce ar putea să ducă această absență a dezbaterii. Alături de mine se află, din punctul meu de vedere, reprezentantul comunității academice din Constanța în spațiul public. Cei mai mulți profesori, cei mai mulți oameni care și-au dovedit inteligența și talentul la acest nivel par să refuze sau sunt prea discreți și nu apar în spațiul public. Doamna Andra Seceleanu, care este prorector al Universității Andrei Șaguna, iese în fața noastră, în fața mea, a tuturor, fără niciun fel de problemă. Bun venit în această discuție, doamna profesor. Mulțumesc pentru invitație. E o temă de actualitate și care ar trebui să ne preocupe nu doar în campanie electorală, din păcate. Pentru că de cele mai multe ori campaniile electorale sunt despre stomac și despre găurile din asfalt. Dar o campanie electorală trebuie să fie și un schimb de idei și mai ales atunci, în campanie. Pentru că ceea ce ne ordonează viața până la urmă, inclusiv administrația, este principiul sau sunt principiile. Iar dezbaterea ar trebui să fie un astfel de principiu puternic și cerut de cetățeni. Dezbaterea în orice societate democratică stă la baza, este fundamentul acelei societăți. Nu putem să vorbim despre o democrație adevărată dacă nu vorbim despre dezbatere, în adevăratul sens al cuvântului. Dacă ar fi să ne aducem aminte de clasici, ar trebui să ne aducem aminte de agora, de locul unde aveau loc schimbul de idei. Din păcate, în societatea românească a dispărut acest concept al discuției, al dialogului, al toleranței până la urmă, pentru că nu putem să vorbim despre dialog dacă nu vorbim despre toleranță. Dialogul nu înseamnă doar a vorbi mult, pentru că, din păcate, se vorbește mult în societatea românească. Nu comunicarea ne lipsește. Aș spune că avem o supracomunicare, o inflație de cuvinte. Inflație de cuvinte, dar asta nu înseamnă dialog. Cuvintele aruncate, tonul ridicat, nu ține loc de dialog și de schimb de idei. Așadar, dezbaterea, care este, să spunem, un dialog pe teme presupus contradictorii, dezbaterea este o discuție în limitele bunului simț între doi actori, între două persoane, între doi candidați, care se respectă reciproc suficient de mult încât să intre în acest schimb. Se pare că ne lipsește sau le lipsește ce? Capacitatea de a intra într-un dialog cu un apropiat, curajul de a o face, lipsa argumentelor sau, carența argumentelor. Ce lipsește de fapt în acest tablou despre care acum discutăm la modul teoretic, dar care în Constanța cel puțin este o problemă, e o patologie, aș spune, a democrației constanțene? Lipsește în primul rând dorința de dialog. E primul pas pe care ar trebui să-l avem și atunci când candidezi pentru o funcție publică, trebuie să știi că pentru următorul mandat, la asta te înhami, la a fi deschis, la a purta un dialog, nu doar cu cel pe care te-a ales sau cu alegătorul tău sau cu apropiatul tău, ci cu toată lumea din comunitatea respectivă. Lipsa dorinței de a purta un dialog, lipsa dorinței de a fi tolerant, nu te duce cu gândul decât că următorii 4 ani, următorul mandat va fi de fapt la fel ca toate celelalte. Neasumat, cu alte cuvinte. Neasumat, pentru că... Povești de campanie și în timpul mandatului zero. Povești de campanie și din păcate așa ne-am obișnuit, ca în timpul campaniei să spunem foarte multe lucruri. Lucruri frumoase, lucruri care vând. Să ne creăm o imagine și să vindem o imagine și niște povești frumoase. Fără să ținem cont, fără să ne oblige cineva, să respectăm acele promisiuni de campanie. Din păcate, asta s-a întâmplat după 90 încoace și lumea cumva se simte dezamăgită de întreaga clasă politică, pentru că nu există un partid care să fi făcut altfel.
Faptul că la un moment dat spui că ești împotriva cuiva, că acel partid sau acea persoană, acel candidat reprezintă răul absolut, nu te face pe tine mai bun. Implicit un candidat... Deși se presupune cumva asta, că dacă, dacă dezvălui răul, cumva automat ești de partea binelui. Dar nu este implicită. Dar nu e implicită, e doar presupusă, fără să fie și reală. Știți, și vehemența mea din acest moment, enervarea chiar din acest moment, vine din faptul că parcă restul României a început să crească și vedem creșterea din Constanța, iar Constanța nu doar că nu crește, pare să regreseze. Și atunci eu mă gândesc nu doar la faptul că Decebal Făgădău e într-un fel sau altul, sau obișnuitele story-uri de campanie. Eu mă gândesc și la ce lipsește structural din comunicarea orașului nostru pentru ca acesta să poată crește. Și mă gândesc că acest subiect care pare foarte abstract și care în realitate este vital, e cel mai important, dezbaterea. Iar asta se verifică inclusiv în această campanie, când primarul încă în funcție spune că pe nu-l interesează o dezbatere, alt candidat spune că el nu se bagă în dezbaterea cu acel candidat pentru că a zis nu știu ce de el, de parcă ar fi o domnișoară aruncată în cadril fără voia ei. Alt candidat spune că el de fapt îi disprețuiește pe ceilalți doi. Vedem însă că cei mai importanți candidați, nu îi luăm pe toți, pentru că cei mai importanți candidați refuză dezbaterea, iar noi, alegătorii, nu știm de fapt pe cine alegem, am vrea să-i vedem discutând. În discuție, cred, se revelează caracterul persoanei, se revelează proiectele reale, se revelează tot ce ține de felul în care ea reușește, această persoană, deci să comunice, să colaboreze, să negocieze chiar cu cel din fața lui, cu adversarul politic. Ori dacă noi vedem numai discursuri solipsiste, autiste, care se întorc numai către sine și către alegătorii lor, mă gândesc că aici e de fapt, hai să spun așa, cancerul democrației din Constanța. Ai pus punctul pe ei. Din moment ce, evident, toți trei candidații, principalii candidați, se feresc de o dezbatere, spune foarte mult despre fiecare dintre ei. Invitația la dialog și de fapt, invitațiile lor la dialog sunt invitații la ceartă. Eu îl provoc, nu? Asta este expresia, da? Corect. Îl provoc pe candidatul X să iasă cu mine în ring și să ne batem în cuvinte, în idei. Nu este un dialog, nu e o deschidere. Este doar o etalare a musculaturii. Exact. Ce ar însemna musculatură în acest context? Deci, eu cred că, în primul rând, cetățenii ne-a ajuns de scandal, de certuri inutile, de vorbe aruncate, de descoperiri de campanie. Uite ce a făcut nu știu ce candidat. Am descoperit că și-a luat o garsonieră, celălalt și-a luat un teren. Nu mă interesează pe nimeni povestea asta, pentru că toate aceste povești, care sunt arhicunoscute în oraș de multă vreme, nu este nicio noutate de fapt, nu mi-aduc mie bunăstare. Constanțenii cred că sigur vor în momentul ăsta niște lucruri banal de simple. Dacă după 90 ne gândeam toți că asta este România și visam cu toții o viață ca afară și tânjeam după bunăstarea vestului, acum constanțenii au ajuns să tânjească după bunăstarea altor orașe din țară, de la ei, pentru că am văzut cu toții că se poate, că este nevoie de un om gospodar, că este nevoie de o administrație locală care să se gândească și să-și asume funcția pe care și-a dorit-o până la urmă. Pentru care s-a luptat, că așa spunem. Pentru care s-a luptat, pentru că nu l-a adus nimeni cu forța acolo. Și atunci când vezi că lucruri se întâmplă frumos în altă parte și că se poate, că nu este doar România așa, normal că simți frustrarea. Constanțenii vor lucruri simple. Vor un oraș curat și civilizat, vor spații verzi și vor ca acest oraș să se dezvolte și să nu moară, pentru că senzația pe care o ai
din punct de vedere economic este că se stinge treptat. Tinerii pleacă din oraș pentru că nu mai au oportunități. Am ajuns să fim pe loc fruntaș la migrația tinerilor către alte orașe. Ne batem cumva acum cu Vaslui pe procentul de migrație și nu ne-am fi imaginat vreodată, adică fluxul era din afară către Constanța, pentru că era un oraș dorit. Era un oraș care creștea, care promitea, în care puteai să-ți construiești un vis. Poate exagerez, dar puteai să-ți construiești o perspectivă. Pe când acum, e clar, Constanța a devenit un oraș din care se pleacă, nu un oraș în care se vine. Și atunci, evident că ai nevoie să înțelegi ce vrea și ce poate candidatul respectiv. Pentru că în momentul de față, de la toți candidații, nu văd decât foarte, foarte multe promisiuni, care nici măcar nu sunt închegate într-un, să zic, un plan de dezvoltare al orașului. Pentru precizia discuției, toți candidații au venit cu un plan, mai mult sau mai puțin convingător, mai puțin candidatul PSD Decebal Făgădău, care nu are un plan. Asta e de remarcat în discuția noastră. Eu cred că are un plan. Am înțeles că își menține promisiunile pe care le-a avut acum 4 ani și că le va face în următorul mandat, la care se mai adaugă una, două 4 sau 8 idei venite în plus. Se completează. Deci toată lumea are un plan. Mai bine, mai mult sau mai la puțin Decebal Făgădău bine. este vechiul plan și la ceilalți este un plan nou. Da, numai că este și planurile noi și planul vechi par oarecum futuriste și neracordate la ceea ce se întâmplă totuși în 2020 în România și în Europa, ca să ne raportăm în zona în care la care tindem. La care tindem. Suntem cetățeni europeni, nu ne bucurăm de acest statut. Eu n-am văzut la nici un candidat o racordare directă a planurilor administrației locale pentru următorii 4 ani cu ceea ce se întâmplă la nivel național și la nivel european. Măcar la politicile Uniunii Europene ar trebui să ne racordăm atâta vreme cât spunem că intenționăm să aducem fonduri europene în Constanța, oraș văduvit de altfel de fondurile europene. Și pentru că tot făceam paralela cu alte orașe din țară și n-are rost să le mai enumăr pentru că sunt multe. Știu că a rămas discuția, comparația între două orașe, Constanța și Cluj. Din păcate, pentru noi sunt mult mai multe orașe care s-au dezvoltat și arată foarte bine și marea majoritate dezvoltate pe fonduri europene, pentru că este normal să fie așa. Asta e și sensul acestor fonduri, să aducă la același nivel inclusiv centrul și periferia Europei, dacă apropo de viitor. Da, din păcate, de asta spuneam că este totuși o dezamăgire și este o dezamăgire la care este aproape egală la toate partidele și la toți candidații. Faptul că PNL-ul a dezamăgit. Prin ce a dezamăgit? Păi, PNL-ul a venit, a câștigat simpatia și popularitatea votanților anul trecut și era normal să fie așa, dar a câștigat în 2019 pe un mesaj anticorupție și antitraseism. Acum, în această campanie a alegerilor locale, înțelegem că principiile s-au înmuiat. Sunt principii, dar se pot face și compromisuri. Trădare să fie, da, să o știm și noi. Și iată că o știm, dar la vot probabil se va vedea. La vot probabil că se va vedea. Haideți să personalizăm cumva discuția, să o aducem aici în Constanța. Oare primarul Decebal Făgădău, renunțând la aroganță, o presupun, nu știu dacă e chiar aroganță, renunțând la nesiguranța de sine, renunțând la ipocrizie, sunt presupunerile mele despre ce îl oprește să iasă într-o dezbatere. N-ar putea oare Decebal Făgădău să spună ca părinte al orașului, primar, totuși e primul, n-ar putea să spună haideți să avem o discuție noi cei care vrem binele acestui oraș, mă gândesc. N-ar trebui să iasă din rușinea de a refuza, nu-i spun confruntarea, ci discuția, că nu e o confruntare, e o discuție.
N-ar fi oare bine pentru comunitate să facă asta? Mă gândesc că în calculele lui mici e bine pentru el. E suficient să fie, fără să se exprime prea mult. Dacă se exprimă, se gândește că pierde. Dar totuși n-ar fi o dovadă de forță politică să-și asume necesitatea, despre asta e vorba de fapt, dezbaterii? Ar fi o greșeală de campanie. De campanie, ar fi o greșeală. Numai că noi, constățenii, am început să ne săturăm de campanii care ne duc tot acolo. Și dacă acceptăm că PNL-ul a făcut un compromis de campanie pentru a câștiga, deci este important câștigul și nu modul în care ajungi, nu modalitatea prin care obții acest câștig, înseamnă că trebuie să acceptăm și cealaltă parte care evident încearcă să-și păstreze și să-și maximizeze ceea ce are. Din păcate, modul acesta de gândire, de război, de a transforma campania electorală într-un război și de a nu conta modalitatea prin care câștigi, de a spune că este important să câștigi, nu contează mijloacele, nu este o modalitate morală de a câștiga alegerile și acest lucru se va reflecta până la urmă în vot și în simpatia sau antipatia populației. Din păcate, rămânem închistați mental într-un vot negativ. Întotdeauna, la toate scrutinurile electorale, cetățenii au votat negativ, împotriva cuiva, împotriva unui partid sau unui candidat. Mi-e teamă că nici nu ne putem imagina cum ar putea arăta un vot, să spun, pozitiv și nu negativ. Să fie simpatici toți, să îmi placă de toți, să fie toți convingători, dar la aleg pe unul pentru că a spus că va tunde iarba din parc cu 1 centimetru mai puțin, că asta mi se pare mie mai bine. Asta ar fi un vot pozitiv, adică pe proiecte care sunt convingătoare, ceva într-un anume proiect face diferența pentru mine ca alegător. Mie mi-este greu să fac o diferență ca alegător între candidați în momentul de față, pentru că nu am decât niște povești. Atâta vreme cât acești candidați, lăsând la o parte primarul în funcție și de aici și de peste tot, că este asta normal să-l știi. E normal ca ceilalți să vină cu niște povești, în timp ce primarul în funcție are, sau ar trebui să aibă, dar al nostru are tot o poveste, dar mă rog, asta nu este normal să vii discuție cu niște povești, pentru că dacă vii cu niște povești, înseamnă că atunci ai apărut și tu pe scena, pe arena politică. Ceea ce nu este în regulă. Cel puțin la alegerile locale, dacă nu ai făcut ceva pentru comunitatea respectivă, dacă nu ești implicat, dovedit în timpul anilor, mi se pare că suntem în zona aia de vot negativ pentru că nu avem ce să alegem. Adică nu-l cunoaștem propriu-zis. Nu-l cunoaștem. Nu-l cunoaștem după faptele sale, că în rest cuvinte... N-ai idee, de fapt n-ai idee ce se va întâmpla a doua zi după câștigarea mandatului. Și eu cred că pentru următorul mandat, în condițiile actuale ale orașului, nu știu ce așteptări aș putea avea de la niciunul dintre cei 3 candidați, să zicem, care se află pe Eu aș spune pozițiile... 3+2 ca importanță. Mai sunt 2 doamne care vin, conform unui sondaj de opinie, pe locurile 4 și 5. Da, dar deja, cum să zici, nici locul 3 nu mai contează atunci când ai un singur tur de scrutin. În acest moment al campaniei, când mai avem 2 săptămâni, contează. Eu așa spun. Poate în ultima săptămână deja se limpezesc apele și deja ne concentrăm pe primii 3, dar în acest moment încă mai fluctuează. Încă sunt mesaje din plin și încă oamenii pot fi convinși sau răzgândiți. Da, eu nu cred că se vor produce în următoarele 2 săptămâni modificări atât de mari, atât de spectaculoase, adică cineva de pe poziția a 4-a sau a 5-a să ajungă pe poziția 1, din 2 motive. Este foarte greu și în mod normal să faci treaba asta, adică ar trebui să fie chiar niște
personaje foarte puternice și cu forță multă și cu susținere multă și nu văd și suntem și în această situație de început de școală și de context epidemiologic, iar toată lumea, cel puțin în următoarea săptămână, va fi focusată pe această problematică, pentru că este mai aproape problema mea personală decât problema comunității și este normal. Având în vedere că se previzionează o săptămână haotică, o primă săptămână haotică în preuniversitar, cred că asta dezavantajează lupta electorală și campania. Din perspectiva asta a candidaților care încă Așadar, speră. avem o săptămână pierdută din punct de vedere al surprizelor posibile. Da. Bun. V-am auzit într-un interviu zilele trecute propunând o dezbatere. Dumneavoastră, nu dumneavoastră înșivă, ci dumneavoastră ca reprezentant al mediului academic al Universității Andrei Șaguna, o repet, un actor din ce în ce mai puternic și mai vizibil în Constanța. Vreți să vă renoiți această invitație sau cu siguranță. V-ați răzgândit? Eu chiar mi-aș dori să-i văd pe cei 3, 4 la aceeași masă. Dar invitația este către un dialog real și nu către o ceartă. De certuri nu are nimeni nevoie în momentul de față. Cum vedeți dumneavoastră? În ce cadru ar trebui să producă această discuție evident civilizată? Cine ar trebui să le ofere spațiul? Unde să facă asta? Universitatea poate să facă asta, are spațiile necesare. Noi am mai organizat genul ăsta de dezbateri. Așadar, nu este doar o invitație fără carne pe ea. Nu. Este o invitație reală cu un plan cumva stabilit pe baza experienței anterioare. Așadar, din păcate, în sediul Universității Andrei Șaguna, în sala, în aula magna, cei 3-4 candidați pot să poartă un dialog. Și reprezentanții ai presei, pentru că, din păcate, știm că condițiile epidemiologice ne obligă la un număr redus de participanți și atunci este mai greu să o deschizi publicului. Poți să ai doar reprezentanții ai presei și evident că poate să fie transmisă. Cu siguranță asta s-ar întâmpla. Lăsați-mă să o spun și eu. Ați spus-o în numele Universității Andrei Șaguna, o spun și eu în numele alegătorilor, în numele constanțenilor. Decebal Făgădău, Vergil Chițac, Stelian Ion, plus îndrăznesc să le adaug și pe doamnele Nicoleta Ploscaru și Corina Martin. Vi se adresează o invitație oficială, puternică, o invitație din partea mediului academic, o invitație din partea comunității, o invitație la dezbatere. Sunteți chemați să vă expuneți ideile, proiectele, planurile și personalitatea în fața celor care vă urmăresc cu interes. A venit momentul să renunțați la, așa cum am spus, aroganță, ipocrizie, nesiguranță de sine și să vă prezentați așa cum sunteți. Din nou, insist, este o invitație oficială și cred că cei care vor trece peste această invitație și se vor face că nu există, au șanse foarte mari să se facă de rușine. Și mă gândesc la rușine electorală aici, în primul rând. Cu asta cred că am spus deja tot, o invitație mai clară, mai evidentă decât asta nu are cum să fie. Și este o invitație sinceră. O invitație sinceră la dialog, la cunoaștere. Și este, cred că este obligația fiecăruia din cei. Exact, a subliniat perfect, este o obligație. Este obligația de a ne spune, de a spune cetățeanului, de a lămuri înainte de a se duce la vot. E normal și este firesc. Nu știu dacă această invitație va avea ecou. Din considerente electorale, evident. Fiecare își face strategia așa cum consideră că este mai bine și atâta vreme cât important este să câștigi, nu
contează cum, nu poți până la urmă să arunci vina, ci doar să înțelegi, să vezi și să votezi în consecință. Invitația este acum adresată constanțenilor, pentru că, din păcate, la aceste alegeri se estimează că va fi o prezență foarte scăzută. Invitația este reală de a merge la vot, de a trece peste dezamăgiri, peste supărări, peste chiar nu știu pe cine să votez, de a merge acolo și de a își exercita votul. Este singura modalitate pe care o avem de a ne implica în momentul de față. Lipsa noastră de implicare este la fel de păguboasă și până la urmă spune și despre noi ceva, așa cum lipsa de dorinței de dialog din partea candidaților spune ceva despre ei. Așadar, le cerem să-și facă partea lor, candidaților, dar în același timp avem conștiința că și noi trebuie să ne facem partea, în primul rând mergând la vot și în rest, desigur, informându-ne și făcând o alegere mai puțin emoțională și mai degrabă pragmatică, rațională pe ceea ce ne oferă orașul. Eu la un moment dat am fost foarte dezamăgită de cum evoluează campania. Acum cred că avem o șansă reală de înnoire până la urmă a modului în care funcționează administrația locală. Și mă refer aici doar la structura consiliilor locale și consiliilor județene. Atâta vreme cât aceste consilii vor fi reprezentate mai larg de întreg spectru politic, avem șanse reale să nu mai ajungem în situațiile în care am ajuns. Și mă bucur că sunt multe partide implicate, sunt mulți candidați independenți, o structură, repet, cât mai largă, cred că ne va oferi nouă până la urmă un confort mai bun. Așa se va întâmpla cu siguranță. Mulțumesc, doamna Andraseceleanu, pentru prezența în această discuție în fața celor care ne urmăresc. Dragii noștri, am discutat un pic despre ce înseamnă dezbatere, despre cât e de importantă dezbatere, adică schimbul civilizat de idei și proiecte în fața altora. Am discutat despre absența dezbaterii în Constanța și despre cât este asta de nociv pentru democrație și pentru economia și viața de zi cu zi a cetățenilor și am invitat în mod expres pe principalii candidați la o dezbatere în aula magna a Universității Andrei Șaguna, acolo unde discuția va fi cu necesitate una civilizată. Cele bune, ne vedem curând!